Bună ziua, doamnelor și domnilor! Bine v-am regăsit! Suntem împreună la Gala Laureaților, ediției a 10-a a Festivalului Național de Folclor, sus la munte, la Mușcel, aici, la Câmpul Lung. O invitație deschisă către toți cei care ne urmăriți de acasă, de peste tot din țară, pe postul TVR1, pentru a veni aici, la Câmpul Lung, și a vă bucura de tot ceea ce vă oferă tinerii artiști dornici să promoveze valorile tradiționale ale zonelor pe care le reprezintă. Totodată, aici, la Câmpul Lung, ne întâlnim cu artiști valoroși pe care i-are folclorul românesc. Veniți în recital, ediție după ediție. Anul acesta ne întâlnim, iată, în cadrul unui eveniment care marchează 10 ediții. Vorbim așadar de o întâlnire specială, aniversară, prin care organizatorii își doresc să reamintească faptul că această zonă, Câmpul Lung Mușcel, are foarte multe tradiții vechi, are foarte multe lucruri de arătat, de la costume, cântece, dansuri tradiționale, și totodată aici devine încă un loc în care tinerii artiști se pot întâlni, se pot întrece, pentru că sunt premii extrem de tentante ale acestui festival. Vă dorim și dumneavoastră, celor aflați aici și celor de acasă, o seară frumoasă. Gala Laureaților începe chiar acum. Vă reamintesc faptul că proiectul este organizat de Primăria Municipiului Câmpul Lung și Casa de Cultură Tudor Mușatescu, partener Televiziunea Română. Le mulțumim foarte mult tuturor pentru că asigură, repet, continuitatea acestui proiect cultural. După cum știți, o particularitate a acestui festival, prima probă înainte de a prezenta cele două piese din concurs conform regulamentului, concurenții au fost nevoiți să-și prezinte costumul pe care îl poartă, piesă cu piesă, așa cum este rânduit acolo în zona pe care o reprezintă. Așadar, premiul pentru frumusețea și autenticitatea costumului popular va fi înmânat de invitatul special al acestei seri, Ciprian Roman. Bună seara! Bine ai venit la Câmpul Lung! Și iată, cred că și pentru tine un pic revine amintirea concursurilor, amintirea stării unui festival, așa cum se întâmplă și la tine acolo acasă. Să vedem unde merge acest premiu. Te rog! Înainte de asta, Iuliana, dacă îmi dai voie, stimată doamnă primar, onorați membrii juriului, Iuliana, doamnelor și domnilor, permiteți-mi în două cuvinte să vă spun că sunt onorat, am văzut lucruri frumoase aici la acest festival și vă spun și în calitate de organizator a unui festival la fel de frumos, Festivalul Drăgan Muntean din județul Hunedoara. De aceea apreciez foarte mult ceea ce se întâmplă aici, pentru că știu cât este de greu. Felicitări organizatorilor, felicitări domnule director, felicitări finanțatorilor acestui eveniment și felicitări dumneavoastră că susțineți astfel de evenimente culturale aici, la Câmpul Lung Mușcel. Onoratul juriu a hotărât ca primul premiu din această gală să fie un premiu acordat pentru frumusețea și autenticitatea costumului popular și merge la domnișoara Costea Daria Maria. Felicitări! Daria Maria Costea câștigă premiul pentru frumusețea și autenticitatea costumului popular. Felicitări, Daria! Cred că am mai spus despre Daria, e o apariție așa smulsă, parcă din vechile povești cu prințese. Felicitări, draga noastră! Felicitări! Și vei duce acolo, acasă, acest premiu. Mulțumim lui Ciprian Roman! Mergem mai departe. Mențiunea a treia pentru a-l înmâna, am să-l rog pe domnul Cătălin Iancu, dirijorul Orchestrei Doina Argeșului din Pitești, membru al juriului ediției a 10-a, să ofere acest premiu. Domnule Bună Iancu, seara. Vă rog. Nu obișnuiesc să vorbesc mult, eu sunt cu partea muzicală și iar în această seară chiar sunt onorat să înmânez acest premiu, de fapt o mențiune, care merge în județul Tulcea la Lazăr, Elena Simona. Felicitări, draga noastră! Așadar, la Tulcea merge mențiunea cu numărul 3. Felicitări! Mergem mai departe. Mențiunea a doua. Am să-l invit în scenă pe domnul Valentin Marin, etnomuzicolog, directorul Radio România Antena Satelor, pentru a înmâna premiul. Bună seara, domnule director! Bună seara! Mă bucur să vă revăd. Vă rog! O scurtă mărturisire înainte să ofer această mențiune. Pentru mine personal, care am participat la multe astfel de manifestări, festivalul acesta sus la munte la Mușcel, ediția 10-a deja, îmi apare ca o pagină de istorie vie, însuflețitoare,
caldă, colorată, pe care mă grăbesc să mi-o lipesc de suflet. Mi-a plăcut foarte mult. Mulțumim! Și acum să oferim mențiunea. Puțin suspans, nu strică. Se acordă concurentei Opariuk Bianca. Felicitări, felicitări, draga noastră, și un buchet de flori din partea organizatorilor. Mulțumim, domnului Marin, felicitări. Mențiunea întâi. O invit în scenă pe doamna Ileana Vieru, realizator de emisiuni folclorice la Radio România, Antena Satelor, membru în juriu. Mulțumesc. Bună seara! Bună seara! La această ediție aniversară, calitatea concurenților a fost una extraordinară. Exact ca la o ediție aniversară, exact ca la un festival care împlinește 10 ani, au fost copii care au cântat aproape impecabil. Noi, ca membri ai juriului, nu aveam ce să notăm la acești copii decât că sunt aproape de perfecțiune. Calitatea organizării ați văzut-o și dumneavoastră și se vede în fiecare detaliu. Doamna primar Elena Lasconi poartă astăzi un costum popular, splendid, despre care a vorbit și care atestă faptul că iubește cu adevărat folclorul românesc. Iar membrii orchestrei i-au pus în valoare pe fiecare dintre ei în modul cel mai frumos cu putință. Și felicit! Mențiunea pe care o ofer acum merge la un tânăr din Bistița Năsăud, de pe Valea Țibleșului, care v-a impresionat și pe dumneavoastră. Este vorba despre Dorin Adrian Rus. Dorin Adrian Rus din Bistrița. Doamnelor și domnilor, câștigă așadar mențiunea întâi. Felicitări, dragul nostru. Mulțumim, doamnei Vieru. Domnilor și domnilor, am ajuns la premiul al treilea. Pentru a-l înmâna, o invit în scenă pe doamna profesor dr. Elize Stan, etnomuzicolog, realizator de emisiuni, membru în juriul ediției a 10-a, aici, la Câmpul Lung. Bună seara! Bun găsit tuturor! Este o mare bucurie și onoare în același timp să fiu părtașă a acestui eveniment cultural. Pentru că, da, organizatorii au reușit să transforme această manifestare de aici, de la Câmpul Lung Mucel, într-un veritabil eveniment cultural. Și strădania aceasta a aparținut nu numai celor implicați, în primul rând organizatorilor, dar și oficialităților, care au înțeles că, da, este de apreciat tot ceea ce ține de cultura noastră populară, de cultura noastră tradițională. Așa că laude, aplauze și felicitări merită pe deplin doamna primar Elena Lasconi și, desigur, domnia sa i-a susținut din toate punctele de vedere pe cei implicați, în speță cei de la Casa de Cultură Tudor Mușatescu, un colectiv absolut extraordinar, condus admirabil de domnul Liviu Iana. Laureații care vor urca astăzi pe podiumul din Câmpul Lung Mucel la cea de-a 10-a ediție a acestui festival concurs, care a căpătat deja o notorietate bine meritată, cu certitudine că vor fi peste ani vedete ale cântecului tradițional românesc. Iar televiziunea română se mândrește cu faptul că printre laureați sunt chiar reprezentanți ai concurenților care au ajuns până în finala talent show-ului Vedeta Populară. Așadar, premiul al treilea, la cea de-a 10-a ediție a festivalului Sus la Munte la Muscel, de la Câmpul Lung, iată, se acordă concurentei Sâiu Andra Gabriela. Felicitări! Felicitări! Și
Și mulțumim foarte mult, doamnei Elize Stan. Mulțumim! Felicitări, draga noastră! Premiul al treilea, așadar! Noi zici o perimiță, nenică, neicuță, hai la horă-n boieniță. Măi, neicuță, hai voi fete și flăcăi, nenică, neicuță, să jucăm ca pe la noi. Flăcăi cu cămașa floare, cu brâu roșu peste șale, prindeți-vă toți în șoc, să strigăm ora cu foc. Fete cu zăvelci, cu flori, cum se poartă în sărbători. Hai să facem ora roată și s-o strigăm câteodată. Neică, neicuță, că acu se face seară. Măi, neicuță, zi mai tare din vioară. Neică, neicuță, că acu se face seară. Să jucăm ora de mână cu tot satul împreună. Să jucăm ora de mână cu tot satul împreună. Zi neicuță, zi mai zi, să se audă până la zi. Hora noastră oltenească, cine o strigă să trăiască. Privească atâta lume. Măi, neicuță, că și lui place jocul. Măi, neicuță, de răsare pe tot locul. Horeline și bătute, e de o sârbă petrecute. Le joacă băie și fete, cu mici locul strâns în bete. Horeline și bătute, e de o sârbă petrecute. Le joacă băie și fete, cu mici locul strâns în bete. Vă mulțumesc! Mergem către premiul al doilea. Pentru a-l înmâna, îl invit în scenă pe domnul Liviu Iana, directorul festivalului, managerul Casei de Cultură, Tudor Musatescu. Emoțiile cresc și iată că cel de-al doilea premiu la cea de-a 10-a ediție a Festivalului Național Concurs de Muzică Populară Suza Munte la Mușcel merge pe Valea Crișului Negru, la Popa Bianca Diana. Bianca Popa, așadar, doamnelor și domnilor, câștigă premiul al doilea. Felicitări! Să ții drumul drept, să nu te bați niciodată de la acest cântec popular autentic românesc. Felicitări, draga mea! Succes! Ce râci cu gura, la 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 la. Ei, ha,
creșmă nu mă duc, dar nici la creșmă nu mă duc cu nici bărbat să nu le strâng, la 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 la. Nici la creșmă nu mă duc, dar nici la creșmă nu mă duc cu nici bărbat să nu le strâng, la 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 la. Hei, hai, și nici la creșmă nu beau, și nici la creșmă nu beau, la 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 la. Nici bărbat să nu le iau, la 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 la. Rău ce-am făcut tuturor, rău ce-am făcut tuturor, am cântat cu drag și dor, la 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 la. Rău ce-am făcut tuturor, rău ce-am făcut tuturor, am cântat cu drag și dor, la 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 la. Hei, hai, că mi-o dat maica glasul, măi, că mi-o dat maica glasul, măi, la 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 la. Să-mi astâmpăr sufletul, măi, la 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 la. Mi-o dat maica gura, și mi-o dat maica gura, să-mi astâmpăr inima, la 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 la. Hei, hai, și la cine mă ascultă, inima i-o-i stâmpăra, măi, la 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 la. Inima i-o-i stâmpăra, măi, la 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 la. Hei, hai, și la cine mă ascultă, măi, inima i-o-i stâmpăra, măi, la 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 la. Inima i-o-i stâmpăra, măi, la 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 la. Mulțumesc din inimă! Bianca Popa, mulțumim și felicitări! Premiul al doilea la ediția a 10-a Festivalului Sus la Munte la Mușcel. Am ajuns, doamnelor și domnilor, la premiul întâi. Pentru a-l îmâna, îl invit în scenă pe profesor dr. Grigore Leșe, președintele juriului ediției din acest an. Bună seara! Mă bucur să vă revăd aici, la Câmpul Lung, în cadrul acestui eveniment cultural, de care vă leagă deja câteva ediții bune. Și în calitate de președinte al juriului, ați avut ocazia să faceți așa o comparație de la ediție la ediție. Cred că suntem pe plus, nu? Da, mulțumesc primăriei din Câmpul Lung. Și anul acesta m-au invitat să fiu președintele juriului. Ce înseamnă să fii președinte de juriu? Înseamnă responsabilitate. La oameni de obicei nu le place să iasă din zona de confort și să-și asume responsabilitatea. Domnilor, nu umblu prin jurii. Am ales să fiu în juriu la Câmpul Lung, Mușcel. Atenție! Singurul juriu unde mă duc este vedeta populară. Și mi-asum asta. Și aici sunteți tot cu echipa TVR. Da. Suntem cumva familie. Și tot cu echipa TVR. De ce spun toate lucrurile acestea? Eu când am plecat de acasă m-am angajat la un proiect pe care vreau să-l duc până pun mâinile pe piept. Am umblat pe Toma Pamondul ăsta. Și dacă sunt aici, m-am nimerit să prezint locul întâi. Mușcelul. Deși la costume, la... Și n-aș zice costum. Haine țărănești. Doamna primar, ați prezentat o țărancă. Păi dacă țăranca face hainele, apoi... Îs haine țărănești. Și cum îmi place mie să spun, îs haine vorbitoare. Vorbește despre om. Așa. Acum să vie fata cu cel mai frumos costum. Numai că anul trecut, cum ziceți dumneavoastră, costum cu haine. Dacă anul trecut au fost hainele din Câmpul Lung, de aici, din Mușcel, am o nuntă, da, că mai sunt haine și în stânga și în dreapta. Să vină în scenă... Premiul întâi, așadar, merge la...
Gheorghi Țoiu Maria Adina. No, Gheorghi Țoiu dumneavoastră. Maria câștigă premiul întâi, doamnelor și domnilor. Ediția 10-a Festivalului Sus la Munte la Mușcel. Felicitări, draga noastră. Doamnelor și domnilor, să o ascultăm așadar pe câștigătoarea premiului întâi. Succes! Premiul întâi rămâne, doamnelor și domnilor, în Argeș. Domnule Leșe, parcă nu v-aș lăsa să plecați așa, oricum, așa. Pun cea mai grea întrebare pentru public. Hai să auzim. Ce vreți să vă cânt?
Doină. Deci vreți să vă cânt doină? Iată, domnule Leșe, ați trăit să o auziți și pe asta. Doamna primar zice să cânt bucovină. Stai așa. Băi, dacă ați cerut doină, băi, am auzit-o și pe asta. Asta voiam să zic, vedeți? La Câmpul Lung e un public cu totul special. Da. O hore așa, ca acasă. Asta-s numai cu mine. Când se cântă asta, nici n-ar trebui să mă vedeți. Da, da. E pentru tine. Asta promovez eu de viață. De aceea sunt acolo pretențios. Că oamenii o dau așa, în partea a doua. Ia auziți cum e viața asta. Ce-mi vine? Pe inimă. Și omul lume cât trăie mai, de duino, duino, duino și vândaina. Hai, da te strânge și agonisa măi, de duino, duino, duino și daina măi. Da, pișe te strânge ca furnicai, de duino, duino, duino și daina. Hai, dacă moare n-avar nimnicai, de duino, duino, duino și daina măi. Și numai pânza de tricoț măi, de duino, duino, duino și daina. Hai, da asta-i averea la toți măi, de duino, duino, duino și daina măi. Și numai pânza de tricoț măi, de duino, duino, duino și vedaina. Ai, dar asta-i averea la toți măi, de duino, duino, duino și daina măi. Stați o clipă așa. E tăcere și tăcerea face parte din muzică. Dacă tăceți, înseamnă că ați aplauzat cu inima. Sol minor. Aici puteți să... Cubatel vina, de răsună Bucovina. Cântă cubatel vina, de răsună Bucovina. Cântă cu rădăuvu.
te răsună în Cernăvul. Bucovină, plai cu flori, unde sunt ai te feciori? Bucovină, plai cu flori, unde sunt ai te feciori? Au fost dușin alte țavară, dar se-ntorc la primăvară. Cu mine. Wow! În altă țară, dar se întorc la o primăvară. Au fost duși în altă țară, dar se întorc la o primăvară. Înapoi când or veni, înapoi când or veni, tot pe tine te ori iubi. Munților cu creasta rară, nu lăsați stravaja să piaua vară. Munților cu creasta rară, nu lăsați stravaja să piaua vară. Bucovină, plai cu soare, te-au călcat rușii-n picioare. Am prea cântat-o. Bucovină, plai cu soare, te-au călcat rușii-n picioare. Bucovină, plai cu flori, Bucovină, plai cu flori, unde sunt ai tăi feciori? Au fost duși, au fost duși. Inconfundabil! Este un personaj, Grigore Leșe, cum îmi place mie să-i spun de fiecare dată. Și cred că pentru fiecare dintre tinerii care se întâlnesc cu astfel de oameni, mă refer la membrii juriului, fiecare în parte, vorbim de oameni de la care află lucruri noi, pe care poate în școală, profesorii sau dincolo, de orice îndrumător, nu le află. Astfel de concursuri sunt importante pentru aceste întâlniri. Ei, aici, la Câmpul Lung, pleacă cu un bagaj extraordinar de informație, de sfaturi, de îndrumări,
primite de la acești oameni pe care i-ați văzut aici în juriu. Felicit încă o dată pentru ediția 10-a aniversară, juriul și organizatorii care aleg să păstreze un standard atât de ridicat pentru acest proiect cultural. Mergem mai departe. Premiul de excelență Marioara Murărescu. După cum știți, este un premiu important pe care organizatorii au ales să-l ofere în fiecare an. Îl invit în scenă pentru a-l înmâna pe Petre Murărescu, președintele Asociației Culturale Marioara Murărescu. Bună seara, Petre! Bună seara! Mă bucur să ne revedem în cadrul acestui festival și, așa cum am spus și la edițiile trecute, e foarte important să păstrăm vie memoria celei care a creat atâtea generații de artiști, memoria celei care s-a legat de acest loc, de zona Câmpul Lungului, cu suflet, cu trup, cu proiecte frumoase și cu foarte mulți prieteni, între care profesorul Gavril Prunoiu a avut un loc special. Mă bucur că vorbim despre domniile lor aici, mă bucur că ne amintim timp ce a însemnat și trebuie să însemne tezaurul folcloric românesc. Petre, îți mulțumim ție! În primul rând, aș vrea să-i mulțumesc domnului Liviu Iana și domnului profesor Gavril Prunoiu, care s-au gândit să iau parte în acest festival de la prima ediție și, nu în ultimul rând, echipei domnului Iana, doamnei primar, primăriei și angajaților primăriei din Câmpul Lungul cel care în fiecare an mă uimesc cu dăruirea și cu priceperea cu care își pun la dispoziție timpul lor, chiar și personal câteodată, în organizarea acestui festival. Și le mulțumesc încă o dată. Mulțumesc publicului care în număr atât de mare e prezent de fiecare dată și orchestrei domnului Cătălin, care de fiecare dată își face treaba la un înalt nivel, juriului care de fiecare dată își dă toată silința pentru a alege cei mai buni concurenți și de a-i nota cu foarte multă seriozitate și profesionalism. Mulțumesc încă o dată că mă aflu aici, în Câmpul Lung Mușcel, locul pe care mama mea îl iubea atât de mult. Iar premiul? Premiul de excelență Marioara Murărescu merge la domnișoara Delia Gondore. Delia Gondore, doamnelor și domnilor, câștigă premiul de excelență Marioara Murărescu. Felicitări, draga noastră! Un premiu important care va sta acolo alături de premiile tale, este legat de un nume important care sperăm să-ți fie și ție model în tot ceea ce vei face. Delia Gondore câștigă premiul de excelență Marioara Murărescu. Ascultăm cu o piesă din concurs. Felicitări, succes! Să verde de sa care dor, dor, dorul ei. Și-am zis să verde de sa care dor, dor, dorul ei. Supărat bate-ai de-a sare, dor, dor, dorul ei. Supărat bate-ai de-a sare, dor, dor, dorul ei. Dei da sar, dor, dor, dorul ei. Supărat bă-
greșit că n-am putut. Dor, dor, dorul ei. N-am greșit că n-am putut. Dor, dor, dorul ei. M-a pus mama la șernut. Dor, dor, dorul ei. M-a pus mama la șernut. Dor, dor, dorul ei. Și-mi-o dat o sete deasă. Dor, dor, dorul ei. Și-mi-o dat o sete deasă. Dor, dor, dorul ei. Și-am ieșit la bani afară. Dor, dor, dorul ei. Și-am ieșit la bani afară. Dor, dor, dorul ei. Dar premiul de excelență Marioara Mânărescu. Felicitări, Delia! Domnilor și domnilor, am ajuns la momentul culminant. Decernarea trofeului ediției a 10-a a festivalului concurs Sus la munte la Mușcel. O invit în scenă pe doamna primar Elena Lasconi pentru a înmâna trofeul ediției bună din seara. Acest an. Bună seara din nou! Mă simt foarte stânjenită atunci când aud felicitări doamnei primar, felicitări primăriei. Eu știu că am muncit de foarte mult ca să, și pentru acest festival. Dar nu am fost obișnuită cu scena, cu camera, așa cum cred foarte mulți. M-am născut într-o familie săracă și am văzut în ochii părinților mei bucurie, de fapt plângeau. Când eram în sală, eram în sala mare din Hațeg, o sală vai de cap ei, și eram pe scenă cu coroniță. Și ai mei erau foarte mândri și toată viața am luptat să învăț bine ca să-i văd pe ai mei cum plâng în sală de bucurie. Și acum aș vrea să se ridice în picioare toți părinții acestor concurenți care au făcut niște eforturi supraomenești să vină astăzi la Câmpul Lung, vă rog frumos, și o să-i rog pe colegii mei de la Casa de Cultură să-i aducă pe toți concurenții care sunt aici în spate și care tremură și acum și care vor să facă poze cu toată lumea. Vreau să-i vedeți. Deci, părinții concurenților, vă rog, ridicați-vă în picioare. În picioare, că sunteți în public, așa. Vă rog, ridicați-vă în picioare și vreau să vă aplaudăm. Și vreau să vă spun că aveți toată aprecierea mea și vă spun în calitate de mamă, atât de mult mi-aș dori să fiu și eu în sală și să fie copilul meu pe scenă, dar din păcate e plecată departe de țară și sper că într-o zi prin ceea ce fac să se întoarcă aici în țară. Vreau să vă spun că vă mulțumesc pentru eforturile pe care le faceți, le mulțumesc bunicilor, profesorilor și de asemenea vă mulțumesc tuturor câmpulungenilor. Știu că majoritatea dintre voi sunteți părinți și copiilor. Ia uite-i, ia uite-i ce frumoși sunteți. Hai, bravo! Un pic mai încoace. Să așa, știți că sunt foarte mândră de voi și mă bucur că ați venit la Câmpul Lung Mușcel să ne bucurați sufletul și mi-aș dori foarte mult și l-am înțeles pe domnul Leșe
Mi-aș dori să vă ascult peste 10 ani și peste 15 ani, când o să cântați o melodie de dragoste, de dor, atunci când iubiți cu adevărat și aveți experiența iubirii. Aș vrea să vă aud când cântați despre despărțire și ați avut-o deja, că atunci pui și mai mult suflet și înțelegi și mai mult ce înseamnă asta. Vă mulțumesc tuturor și vreau să-i aplaudăm și să vă aplaud și pe dumneavoastră. Sunteți grozavi. Trofeul ăsta, nu știu dacă vede vreo camere, dar am pielea de găină atunci când vorbesc despre asta și nu vreau să vorbesc mult. Este o onoare pentru mine. Doamna primar, ia să vedem. Vreau să vă mă revașez și eu, nu? Aoleu! Din partea publicului prezent, a mușelenilor și acestor milionați copii, un buchet de flori. Mulțumesc! Și o medalie. E normal că am și medalie. Toată lumea pleacă cu o medalie. Mulțumim pentru tot. Avea și o coroniță, era... Exact. Anul viitor am reținut. Vom afla cine câștigă trofeul ediției. O, ce-o fi în sufletul fetei? Ce-o fi în sufletul părinților? Deci, trofeul Gavril Prunoiu, mândria Câmpulungului, se duce la Petronela Popa! Petronela Popa câștigă ediția 10-a Festivalului Sus la Munte la Muncei! Unde sunt părinții tăi? Felicitări! Iată și părinții aici în public! Felicitări, felicitări, dragii noștri! Pentru felul în care uitați-vă puțin la doamna, uitați-vă la lacrimile astea, înțelegeți dacă sunteți mame. Doamnă, sunt mândră de dumneavoastră și vă mulțumesc din suflet. O să vă și pup când vin acolo jos. Mulțumim foarte mult. Să vă dea Dumnezeu sănătate. Petronela Popa. Să o vedeți mireasă, să o vedeți cu copii și să veniți la Câmpul Lung, sunteți bineveniți. Să începem și microfonul, diploma. Deci, haide, aș vrea să ne spui câteva cuvinte. Doamne, ce frumoasă ești! În primul rând, îi mulțumesc bunului Dumnezeu că mi-a dat glas. Mulțumesc onoratului juriu, orchestrei care a fost mereu alături de noi și ne-a susținut, doamnei Iuliana pentru frumoasa prezentare, organizatorilor pentru impecabila organizare, minunatului public, pentru că și ieri și astăzi ne-a susținut. Nu în ultimul rând, doamne mele profesor Maria Macovei, cea care mă sprijină și mă ajută pe acest drum. Și celor mai importante persoane din viața mea, părinților mei, le mulțumesc din suflet. Felicitări tuturor, felicitări Petronela, mulțumim dragii noștri și o lăsăm pe draga noastră câștigătoare să vă ofere piesele din concurs, cele care anul acesta i-au adus trofeul Festivalului Sus la Munte la Mușcel, trofeul Gavril Prunoiu. Așadar, îi invit în culise pe colegi și felicitări încă o dată. Sper să poți cânta, da? Doamne ajută, succes! Spune-mi, e dor și ai cu mine. Te-am purtat destul de bine. Te-am purtat din de-al-n valii, ți-am făcut voile tale. Cine nu știe și dorul, doar mine pată ca noi e cu gândul rata și tu și trăiești liniștitul. Eu cu gândul rata și la puiul care
Popescu. Și iar cu dor, pe la umbra brazelor, mai tot cu dor, și iar cu dor, merg la Badea Puișor, tot cu drag, și iar cu drag, pe la umbra ședi fac, mai tot cu drag, și iar cu drag, merg la Badea meu Pribeac și picărări cu flori batuti, măi! Iar cu dor, pe la umbra brazelor, mai tot cu dor, și iar cu dor, vine la tine puișor, tot cu drag, și iar cu drag, pe la umbra ședi fac, mai tot cu drag, și iar cu drag, merg la Badea meu Pribeac și chiar vine vara, mai iute-mă! Mergem mai departe și avem, doamnelor și domnilor, un recital invitat special, așa cum spunea și directorul festivalului. În clipele următoare mergem în Maramureș, alături de un om care a fost botezat cu nume de înger, Angelina. Știți despre cine vorbesc? E legată de un concurs vechi, acolo unde se lansau artiștii pe care îi numim astăzi vedete ale folclorului românesc. Vorbesc, desigur, despre Floarea din Grădină. Domnia sa face parte din această categorie, laureată a acestui concurs, Floarea din Grădină. În recital, la Câmpul Lung, doamnelor și domnilor, Angelina Timiș! Bun venit! Și strunile, măi la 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 la, vesele nevestile, ai la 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 la, cechera și strunile, ai la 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 la, vesele nevestile, ai la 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 la, am o joacă mândru meu, ai la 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 la, ai musai ca să joc și eu. Ai la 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 la, unde m-a adus dorul, ai la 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 la, place-mi casa și locul, ai la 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 la, unde m-a adus dorul, ai la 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 la, unde n-am fost până amu, ai la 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 la, unde
frumos până amul, mai la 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 la, aici la Mușcel. Hai place-mi casa și colocu, ai la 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 la, unde m-a adus dorul, ai la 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 la. Place-mi casa și locu, ai la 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 la, unde m-a adus dorul, ai la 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 la. Place-mi locu și casa, ai la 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 la, măi unde m-a adus badea mă. Tine lume, lai la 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 la, ce chiară cu patru strune, lai la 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 la, dulce maș cu tine lume, lai la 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 la, cu tine și cu badea, ai la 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 la, ai aș rânconjur la lumea mea, ai lumea ca s-o veselim, ai la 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 la, ai gherele să n-auzim, ai la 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 la. Trebuie să cântați cu mine. Nu cred că nu știți cântecul ăsta. Haideți să vă vadă. Coborând dealul oricine, rupt o boie tânjaua, coborând pe oricina. Dar rupt o boie tânjaua, coborând pe oricina mă. Hei, mai mândrule, spune-mă tu, de ce ți s-o rup jugul? Spune dor, de ce să s-o rup jucul? Că jocul e tras de boi și noi nopții amândoi. Dacă jocul e tras de boi și noi nopții amândoi. Hei, boii trag și jocul apasă și dușmanii nu ne lasă. Și dușmanii nu ne lasă, că dușmanii mă pândesc să vadă de ce-ntâlnesc. Dar eu în ciutele-i fac cu tine mă-i mărita, că dușmanii mă pândesc să vadă de ce-ntâlnesc. Dar eu în ciutele-i fac cu tine mă-i cununa mă. Mulțumim foarte mult, Angelina Timiș, mulțumim, mulțumim și mai așteptăm aici la Câmpul Lung. Vorbim de piese care sunt pe buzele tuturor românilor, care încă de la debut o știu pe Angelina Timiș. Cred că ultima piesă va rămâne cumva legată de numele său pentru totdeauna. Mergem mai departe, doamnelor și domnilor, și cred că acum pentru directorul festivalului sunt emoțiile cele mai mari, pentru că urmează să intre în scenă, să cânte alături de colegii săi de la grupul Doruri Mușcelene. În aplauzele dumneavoastră, un proiect început în anul 2002, la inițiativa domnului Ion Liviu Iana, cel care este și coordonatorul grupului. Au fost descoperiți de regretata Marioara Mulărescu și tot ea a fost cea care i-a așezat alături de domnul profesor Gavril Prunoiu. Vă las! Mulțumim frumos, doamna Iuliana, pentru prezentare. Și după ce am făcut așa un potpuriu prin muzica populară românească în toate zonele etnofolclorice, iată că a venit și rândul Mușcelului acum, da? Aici, acasă, la dumneavoastră. Vă doresc succes, Doruri Mușcelene! Mulțumim frumos! Așa, bă! Ca la Câmpul Lung!
și eu Argeșul în satul meu, mă. Spune, spune, pui de cor peste Argeș e vreun pod ca să pot trece și eu Argeșul în satul meu, mă. Haideți cu noi! Ca ploua trei zile într-una, of, of, didădată. Și-a venit prea mare gârla, of, of, didădată. Și n-am pe unde să trec, mi-e frică să nu mă-nnec, măi, măi. Și n-am pe unde să trec, să nu mă-nnec, mă. Hei, hei, hei! Așa, mă! Că veneam seara pe vale, îmi ieșeam mândruța în cale cu șorețulețul la brâu și cu căluțul de frâu, măi. Că veneam seara pe vale, îmi ieșeam mândruța în cale cu șorețulețul la brâu și cu căluțul de frâu, măi. Eu mi-o prindeam de mijloc, of, și mi-o sărutam cu foc, o foc, didădată. Mierla cu drag ne cântam, au ce viață mai era, măi, măi. Mierla cu drag ne cântam, au ce viață mai era, măi. Și să-l auzi pe maestru Cătălin! Argeșul vine-i de tine, tu n-ai necazuri pe lume, n-ai nici dor, nici dragoste, urmezi cu drag apele, mă. Argeșul vine-i de tine, tu n-ai necazuri pe lume, n-ai nici dor, nici dragoste, urmezi cu drag apele, mă. Numai eu am un lor greu, of, of, didădată. Nu iese din pieptul meu, of, of, didădată. Nici acum, nici peste o zi, nici până când o-i muri, măi, măi. Nici acum, nici peste o zi, nici până când o-i muri, măi. Hey! Ia-l-s! Frumoasă acum, ca să ne aducem aminte și de marele nostru interpret Ion Dolonescu, cu melodia de a-și avea fântână în curte. Muzica.
măgurița mă. Ele ar veni la apă, eu ne-aș aștepta la poartă. Nu le-aș umple vedrița până mi-ar la gurița mă. Hei, hei, hei! Așa că pulungo, sus piciorul! Picioarele mă, să nu găsesc rob de apă, să vii la mine la poartă. Când primește soarele, desfrige picioarele mă, să nu găsesc rob de apă, să vii la mine la poartă. Deixa a palma.
frumos mușcelul cu sună acum. O piesă din repertorul reghetatorului profesor Gabriel Prunoiu, Pe un munte înalt și verde. Mulțumim din suflet. Să știți că dumneavoastră ne dați curaj și încredere să mergem mai departe și să ducem cântecul nostru popular mușelean și românesc mai departe. Seară frumoasă în continuare, Doruri Mușelene și Orchestra Doina Argeșului. Doruri Mușelene, mulțumim foarte mult, dragii noștri, aplauze pentru acest grup extraordinar care vă reprezintă aici și nu numai, peste tot în țară. Mulțumim foarte mult și felicitări pentru dansatorii care sunt aici. Bravo, felicitări!
În clipele următoare ne mutăm în Ardeal și avem un invitat special, doamnelor și domnilor, cel despre care am spus de fiecare dată că este de admirat pentru consecvența cu care și-a menținut apariția artistică, de la repertoriu, ținută și tot ceea ce înseamnă drumul său pe scenă. Mai mult decât atât, în ultimii ani, este și directorul Centrului pentru Cultură și Artă din județul Hunedoara și a ales să-și pună destinul în mâna tuturor celor care asigură managementul cultural al zonei respective, zonei Hunedoara. Invitat special aici, în recital, Ciprian Roman! Succes și bine ai venit la Câmpul Lung! Mulțumesc! La poale de reteza, la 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 la. Și să urpote cam sus, la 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 la. Către munte m-am tot dus, la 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 la. Să-mi văd urma strâns să roată, la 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 la. Să-mi aud câinii cum latră, la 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 la. Hai, hai! Mă uit din vârf de munte, la da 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 la da da la la la, la brazii cu frunze multe, la da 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 la da da. Cât de mândri ori mai crescut, la da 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 la da da la da da. Oricât vânt eu tot bătut, la da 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 la da da. Să mă așez la umbra lor, la da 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 la da da la da da. Lângă o apă de izvor, la da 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 la da da. E Doamne, vreme bună, la da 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 la da da la da la. Să mai stau măcar o lună, la da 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 la da la. Prin poieni cu iarbă deasă, la da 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 la da da la da la. Să văd țara cum se lasă, la da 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 la da la. Cum soarele trece ușor, la da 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 la da da la da la. După culmea munților, la da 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 la da la. Hai, s-ar trece vara, la da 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 la da da la da da. Din munte n-aș mai pleca, la da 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 la da da. Aici stelele s-aproape, la da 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 la da da la da da. Și mi-i cerul ca un frate, la da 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 la da da. Da iarba s-o ca musca, la da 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 la da da la da da. Vine vremea din turna, la da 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 la da da. Rămâi munte sănătos, la da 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 la da da la da da. C-o venit vremea de-ntors, la da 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 la da da la. Vă mulțumesc din suflet! La da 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 la, n-aș lăsa una la altu, la da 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 da. Câte mândre are satul, la da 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 la, n-aș lăsa una la altu, la da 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 da. Lasă-ne, Doamne, pe toate, la da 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 da. Dă-mi frică de păcate, la da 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 da. Doamne, la mândrele mele, la da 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 la, nu le da păcate grele, la da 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 da. Nu le da păcate grele, la da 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 la, că n-or fost de vină ele, la da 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 da. Nu le da păcate multe, la da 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 da. Doar cu mine or fost făcute, la da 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 da. Hai! Thank you.
nu-mi da nici mie să duc. La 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 la. Toate câte le-am făcut. La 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 la. Nu-mi da nici mie să duc. La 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 la. Toate câte le-am făcut. La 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 la. Le-am făcut, fie primit. La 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 la. C-am fost tânăr și-am iubit. La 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 la. Le-am făcut, fie primit. C-am fost tânăr și-am iubit. Părinte Sfinția ta. La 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 la. Rogul te am ierta. La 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 la. Părinte Sfinția ta, la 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 la. Rogul te am ierta, la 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 la. Mă copile, nu fi prost, la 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 la. Că și eu ca tine am fost, la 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 la. Am iubit ce-a fost frumos, la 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 la. Și la suflet cu folos, la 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 la. Acum ca la munte în Hunedoara. Așa. Tu mă, Doamne, sus la munte, ai la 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 la. Că-i mai bine ca oriunde, ai la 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 la. Tu mă, Doamne, sus la munte, ai la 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 la. Că-i mai bine ca oriunde, ai la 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 la. La izvor cu apă bună, ai la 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 la. Lângă oi și lângă stână, ai la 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 la. Hai da, hai, dorule, hai, ai la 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 la. Dragă mi-a fost luna mai, ai la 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 la. Hai da, hai, dorule, hai, hai, la da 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 la. Dragă mi-a fost luna mai, hai, la da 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 la. Ăle drumuri nebătute, hai, la da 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 la. Numai de mine știute, hai, la da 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 la. Am umblat poieni cu soare, ai la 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 la. Tot pe urmă la mioare, ai la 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 la. Am umblat poieni cu soare, ai la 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 la. Tot pe urmă la mioare, ai la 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 la. Și-am doinit pe iarbă crudă, ai la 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 la. Numai codru să mă audă, ai la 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 la. Dea ploaia ca potopul, ai la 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 la. Scut mi-o fost fagul și clopul, ai la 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 la. Că dea ploaia ca potopul, ai la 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 la. Scut mi-o fost fagul și clopul, ai la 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 la. Aruncam cu jocul spate, ai la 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 la. Și putea ploaia mă bate, ai la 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 la. Aruncam cu jocul spate, ai la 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 la. Și putea ploaia mă bate, ai la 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 la. Mulțumesc mult, mulțumesc din suflet, oameni buni. Și acum ca la moți, la noi, acolo în Apusei. Da bine-i șare bradul lui, la da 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 da. Da și la moți cu moața lui, la da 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 da. Bine-i stă la brad în munte, la da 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 da. Și la moți cu mândre multe, la da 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 da. Că mândrei țarina la noi, la da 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 da. Apăsat doi câte doi, la da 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 da.
joc dintr-o goată spus, la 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 la, mulți mândru frunte sus, la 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 la. Da și la moață gura-i dulce, la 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 la. Da cum n-aș mere să mă țuce, la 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 la. Joi la târgu bradului, la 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 la. Pe drumul abrudului, la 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 la. E n-o fi joia la brad, la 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 la. Măi duce până la lupac, la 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 la. Asta-i mața, batovina, la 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 la. Și-am găsit-o la găina, la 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 la. Sus pe culmea muntelui, la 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 la. Unde-i place moțului, la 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 la. Ciprian Roman, mulțumim, mulțumim foarte mult. Doamnelor și domnilor, spectacolul nostru continuă și cred că sunteți pregătiți pentru cea care urmează să intre acum în scenă. Este foarte iubită, sunt convinsă, aici, la dumneavoastră, așa cum este peste tot. Vorbim de folclorul din Mehedinți. Știți deja despre cine vorbesc. E frumoasă, e talentată, are un muzician extraordinar care este alături și în scenă, dar și în viața de zi cu zi. O ocrotește, o iubește, o prețuiește. Au realizat o familie extraordinară și astă seară sunt aici în recital pentru dumneavoastră la festivalul Sus la Munte la Mușcel. Așadar, Olguța Berbec și Remus Novac. Măriuța, măriuța, da-na-i la, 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 la. De-o vreme din ești drăguță, da-na-i la, la, la. Dacu-am să te las, da-na-i la, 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 la. Că numai te faci necaz, da-na-i la, la, la. Și ca-i o fire răsfățată, da-na-i la, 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 la. Te iubești cu lumea toată, da-na-i la, la, la. Ai o fire peste fire, da-na-i la, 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 la. Te iubești cu mărșicire, da-na-i la, la, la. Sigurița cu eu, da-i, da-i, la, la, la. Eu de mei dau numai mie, da-i, la, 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 la. N-ar mai fi lume mânie, da-i, la, la, la. Și ca eu fie răsfățată, da-i, la, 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 la. Te iubești cu lumea toată, da-i, la, la, la. Ai o fire peste fire, da-i, la, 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 la. Te iubești cu oricine, da-i, la, la, la. Și ca o fire răsfățată, da-na-i la, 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 la. Te iubești cu lumea toată, da-na-i la, la, la. Ai o fire peste fire, da-na-i la, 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 la. Te iubești cu mărșicire, da-na-i la, la, la. Iar e show cânta la noi și eu nu dau înapoi. Vreau să joc orice-ar fi până zor de zi. Dar dacă sunt drăguță, hai și ia-mă de mânuță. Cu foc și cu patimă, danță, joacă-mă. Hai, visiorilor, măiuțe, da-na-lai, da-na-na-na-la. Danță-i joc de pe la munce, da-na-lai, da-na-la. Danță-i joc de pe la mine, da-na-lai, da-na-na-la. Și cu nana îl joc bine, da-na-lai, da-na-la. Ușor, rea și legănat, că la noi
tâlhar. Își dau coadea mor de ciudă și ochiului să mă audă, că nu-l las nici dacă mor să fie al lor. Hai pișorilor măiuce, da-da-lai, da-da-da-la, la danță-i joc de pe la munce, da-da-lai, da-da-da, danță-i joc de pe la mine, da-da-lai, da-da-da-la, la și cu nana își joc bine, da-da-lai, da-da-da-la. Așa lenuță cu beut vin cu canuță, așa cum mai veselă foc, mă ieși la joc. Plătește la torogoată să mai zică dans o dată, vreți să joace cu Marin, care i-o dat fin. Hai pișoarilor măiuțe, da-na-lai, da-na-la, la danță-i joc de pe la munce, da-na-lai, da-na-la, danță-i joc de pe la mine, da-na-lai, da-na-la, la și cu nana îl joc bine, da-na-lai, da-na-la. Dulce la guriță, la lai la lai la lai la la, cu flor pe rochiță, la lai la lai la la. Dulce la guriță, la lai la lai la lai la la, cu flor pe rochiță, la lai la lai la la. Hai hop și ar hop, că eu danță știu să-l joc, și gurița merge bine, hai dans după mine. Hai da hop și iar hop, că eu danță știu să-l joc, și gurița merge bine, hai dans după mine. Când cu glas curat, la-la-la-la-la-la, pe lângă banat, la-la-la-la-la-la. Când cu glas curat, la-la-la-la-la-la, pe lângă banat, la-la-la-la-la-la. Hai hop și iar hop, că eu danță știu să-l joc, și gurița merge bine, hai dans după mine. Hai da hop și iar hop, că eu danță știu să-l joc, și gurița merge bine, hai dans după mine. Și n-o scau oricare, la-la-la-la-la-la, ceaia-n catare, la-la-la-la-la. Și n-o scau oricare, la-la-la-la-la-la, ceaia-n catare, la-la-la-la-la. Hai hop și ar hop, că eu danță știu să-l joc, și gurița merge bine, hai dans după mine. Hai da hop și iar hop, că eu danță știu să-l joc, și gurița merge bine, hai dans după mine. Și poți să-și cea lungă, uite așa, lai, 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 la. Poartă dragostea la sin, nu s-a face că-i bătrân, uite așa, lai, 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 la. Anii trec pe lângă el, dar nu-i pare rău ce fel, măi, măi, nu mă răgățin, că-i făcut ce mult. Anii trec pe lângă el, dar nu-i pare rău ce fel, măi, măi, nu mă răgățin, că-i făcut ce mult. Danțul știe când îl joacă, parcă-l scrie, uite așa, lai, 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 la. Eu o părță normal lui, să fiu fruncea jocului, uite așa, lai, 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 la. Anii trec pe lângă el, dar nu-i pare rău ce fel, noi mai numără câțin, că-i făcut ce mult. Anii trec pe lângă el, dar nu-i pare rău ce fel, noi mai numără câțin, că-i făcut ce mult. Nu știu.
tot ce uiți așa. Lai, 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 la. Eu îmi văd normal lui să fiu fruncea-n jocul lui. Uiți așa, lai, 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 la. Ai trec pe lângă el, dar nu-i pare rău ce fel. Nu-i mai numără puțin, că fac multe mult. Ani trec pe lângă el, dar nu-i pare rău ce fel. Nu-i mai numără puțin, că fac multe mult. Și-ai plâns mai, mai neicuță mai. Să te iert și să mă întorc, că-ți arde inima-n foc mai, mai neicuță mai. Neică, neicuță, ne-am iubit cu dor și foc. Neică, neicuță, dar n-am avut noroc. Neică, neicuță, ne-am iubit cu dor și foc. Neică, neicuță, dar n-am avut noroc. Neicuță mâna, mi-ai promis cerul cu luna mai, mai neicuță mai. N-a fost loc de fapte mari, că-am fost două pietre tari mai, mai neicuță mai. Neică, neicuță, ne-am iubit cu dor și foc. Neică, dar n-am avut noroc. Neică, neicuță, ne-am iubit cu dor și foc. Neică, neicuță, dar n-am avut noroc. Tu să rămâi mai, mai neicuță mai. Păcat că nu ne-am strâns mâna, să fi fost oameni și acum mai, mai neicuță mai. Neică, neicuță, ne-am iubit cu dor și foc. Neică, neicuță, dar n-am avut noroc. Neică, neicuță, ne-am iubit cu dor și foc. Neică, neicuță, dar n-am avut noroc.